Ia te gândea în el. Ia te gândea în el. Stai, mă, stai, mă. Ia te gândea în el. Ia te gândea. Ia te gândea. Ce are ăla? Bătă de baseball. Ia-te. Bă, nu te băga în ei, bă. Nu te băga în ei, bă, tată, bă. Uite cum dă cu mașina în ei, tată. Ia uite, bă. Bă, du-te că dă cu ăștia în tine, în pula mea. Dă-i. Du-te, bă, tată, bă. Du-te, bă, că dă în tine, bă. Du-te, mă, de aici, mă. Bă, du-te, bă! Du-te, bă, fătu-te în gură să te fug cu filmatul tău. Stai, Du-te, bă, că dă noi, mă. Filmează tu. Filmează, că pune pe YouTube. Bă, du-te, bă! Băi! Ce ai? Du-te, filmează morții mătii. Du-te, tată, du-te, lasă-i. Du-te numai. Nu-ți o probleme în pula mea cu proști. Băi, de-aia sunt mai proști ca noi, mă, pula. De Dar nu jur. mai au pistole, tată, că dacă mai au pistole se împușcau acum. Nu vreau să împuștoare. Văd-te, mă, pula, ce s-a întâmplat acolo. Da, am văzut, da? Deci, jur, tată, ți se pare super anormal? Mie nu mi se pare anormal. Deci eu... Păi nu mi se pare normal, dar e de că e periculos, mă.